Ziua de pull din antrenamentul push-pull leg o să înceapă la fel ca și antrenamentul anterior cu o mișcare de bază care recrutează toate grupele care vor fi targetate în cadrul antrenamentului și anume vom face îndreptări din cadru sau îndreptări din rack de pe partea inferioară a genunchilor, deci nu vor fi îndreptări complete. Cu acest exercițiu targetăm atât dorsalii, cât și trapezul, cât și bicepsul pe contracție izometrică pentru a acoperi toate grupele care urmează să fie lucrate în cadrul antrenamentului. Vor fi 3 serii, fiind un exercițiu de bază, unul dintre cele mai grele exerciții de forță care se pot face, taxează foarte mult sistemul nervos și pentru a nu compromite întregul antrenament, nu mergem cu număr mare de serii, 3 serii, 6-8 repetări, iar datorită potențialului periculos în cazul tehnicii deficitare vom folosi un tempo controlat pe toate fazele mișcării. 2-1-1-2, adică 2 secunde partea negativă, 1 secundă pe întindere, 1 secundă partea pozitivă și 2 secunde pe contracție sau pe partea finală a exercițiului.